Eu zic că întotdeauna o relație este un corp viu, nu este un obiect. Suntem împreună, ne-am curtat, ne-am căsătorit, avem copii, gata, ne-am liniștit. Pentru ca o relație să funcționeze și să meargă armonios pentru o lungă durată de timp, ar trebui să mai facem niște check-up-uri, niște verificări. Adică de fiecare dată să fim atenți și să putem discuta. Are nevoie ca o floare, relația de apă, de iubire, de vitamine. Nu merge de la sine. Și cei care sunt atenți reușesc să prindă din timp lucrurile sau locurile în care poate nu merge, nu funcționează sau pur și simplu ei s-au schimbat. Aud de multe ori oamenii care spun că nu mai e ca la început. Mie mi se pare firesc să nu mai fie ca la început. Aveți 2 copii, de exemplu, da? Copiii ne solicită altfel. Partea, de exemplu, intimă sau de timp petrecut împreună nu mai e ca la început. Dar foarte bine, pentru că asta ne arată că ați trecut la o altă etapă de viață.